Dacă mușchii ăștia sunt împietriți, dacă simțiți o rigiditate, dacă nu puteți întoarceți capul în gâtul într-o parte sau în alta, încercați să găsiți cauza problemei, dar să știți că cauza problemei nu o să fie exact zona gâtului. Una din cauzele problemei o puteți găsi în zona de jos, la burtă, diafragma. Deci ce face diafragma? Diafragma dilată cutia toracică ca să intre mai mult oxigen în plămânii noștri. Deseori, din lipsa de oxigen, creierul pornește niște mecanisme de compensare. Mușchii scaleni fac parte din acest mecanism. Ei sunt uniți de primele două coaste și atunci când noi stăm mult așezați și diafragma noastră nu lucrează, fiindcă avem o poziție greșită, stăm mult la birou, atunci mușchii scaleni încep să compenseze acea mișcare de dilatare a cutiei toracice. Este foarte important, deci să vă palpați, să vedeți dacă aveți mușchi rigizi, dacă este o rigiditate la nivelul zonei cervicale, încercați să faceți un automasaj și acum și eu să încerc să demonstrez cum decurge acest masaj. O să aveți nevoie să luați o poziție în culcat sau este posibil și așezat, dar cel mai bine să fiți culcați. Din această poziție încercați să găsiți coastele. În zona abdomenului găsim coastele și încercăm cu mâinile să pătrundem sub coastă. Dacă nu se primește, dacă este o rigiditate, dacă mușchii sunt tari și dureroși, cel mai important, atunci o să aveți nevoie de un automasaj. Masajul trebuie să fie efectuat foarte lent, fără mișcări executate brusc. Deci aici o să aveți nevoie de 10 minute. La inspirație, ușurel, o să încercați să pătrundeți sub coastă. O să fixați poziția. Iată, în felul următor, o să fixați poziția. O să țineți poziția aceasta 30 de secunde. Dacă un pic s-a relaxat această zonă, zona diafragmă, încercați să mai masați un pic și circular această zonă. Deci, sus, jos, pe traiectul coastelor și alunecați un pic în jos, sub coastă. Astfel, timp de 10 minute puteți face 5 minute într-o parte, 5 minute în altă parte și o să vedeți rezultatele.